Praga, 17 până în 18 august 1920, marți. La scrisoarea asta voi primi răspuns abia în 10-14 zile, în comparație cu cele de până acum, e aproape o părăsire, nu? Și tocmai am impresia că aș avea să-ți spun unele lucruri de nespus, de nescris. Nu ca să repar cumva ceea ce aș fi făcut prost la Gmund, nu ca să salvez ceva care s-a înecat, ci ca să-ți fac ție de înțeles, în mod profund, cum stau lucrurile cu mine, ca tu să nu te lași înspăimântată de mine, așa cum, în pofida a toate, s-ar putea totuși întâmpla între oameni în cele din urmă. Mi se pare uneori că aș avea greutăți de plumb agățate de mine, care să mă tragă într-o clipă în marea cea mai adâncă, iar cel care ar vrea să mă cuprindă sau chiar să mă salveze, ar lăsa lucrurile baltă, nu din slăbiciune, nici măcar din disperare, ci din pură enervare. Desigur, nu e un lucru pe care să ți-l spun ție, ci unei palide răsfrângere a ta, așa cum o minte obosită, vidă, nu nefericită sau excitată, asta ar fi aproape o stare pentru care ai putea fi recunoscător, abia mai poate recunoaște ceva. Ieri am fost la Iarmila. Pentru că era ceva atât de important pentru tine, n-am vrut să mai amân nici o singură zi. Și ca să-ți spun adevărul, gândul că trebuia oricum să stau de vorbă cu Iarmila mă făcea să fiu neliniștit și preferam să o fac imediat. În ciuda faptului că eram neras, nu mai era doar o simplă piele de găină, cum s-ar spune, și că în măsura în care se putea ține seama de asta în legătură cu reușita misiunii mele, nu avea cum să-mi dăuneze. Pe la 6:30 eram sus. Soneria de la ușă nu funcționa, bătaia la ușă n-a ajutat la nimic. Narodni listii se aflau în cutiile de scrisori, evident că nu era nimeni acasă. M-am mai învârtit puțină vreme pe acolo și atunci au venit dinspre curte două femei. Una din ele era Iarmila, cealaltă probabil mama ei. Am recunoscut-o pe Iarmila de îndată, deși abia dacă seamănă cu fotografia, cu tine însă nu seamănă deloc. Am ieșit imediat din casă și ne-am plimbat în sus și în jos cam vreo 10 minute prin spatele fostei școli militare. Partea cea mai surprinzătoare pentru mine a fost că ea, contrar anticipărilor tale, era foarte vorbăreață, de fapt chiar în timpul celor 10 minute. A vorbit aproape neîntrerupt. Îmi amintea foarte mult de Limbuția, scrisorii ei, pe care mi-ai trimis-o odată. O Limbuție care are o anumită autonomie față de vorbitoare, de data asta și mai vizibilă, pentru că totuși nu se referea la detalii atât de concrete ca odinioară în scrisoare. Puțin se explică vivacitatea ei și prin faptul că, după cum spunea, de zile întregi a fost foarte tulburată de această problemă. I-a telegrafiat lui Haas în legătură cu Werfel, fără să fi primit încă răspuns, ți-a telegrafiat ție și ți-a și scris expres, scrisorile le-a ars imediat la cererea ta și nu mai știa prin ce mijloc rapid te-ar mai putea liniști și de aceea se și gândise chiar după amiază să vină la mine ca cel puțin să poată sta de vorbă cu cineva care cunoaște situația. Credea anume că știe unde stau. Asta se explica așa. Odată, astă toamnă, cred, sau poate chiar astă primăvară, nu mai știu, am fost cu Otla și cu micuța Ruzhenka, cea care la Palatul Schönborn mi-a profetizat sfârșitul grabnic, să vâslim, iar în față era Rudolfinum, ne-am întâlnit cu Haas și o femeie, la care pe atunci nici nu ne-am uitat, care era Iarmila. Haas i-a spus cum mă cheamă
Iar Milaș a dat seama că acum mulți ani a stat de vorbă de câteva ori cu sora mea la școala civilă de înot. A ținut-o minte, pentru că școala civilă de înot era pe atunci o instituție cu un caracter pronunțat creștin, ca pe o curiozitate, deoarece sora mea e evreică. Pe vremea aceea locuiam chiar vis-a-vis la școala civilă de înot și Otla îi arătase casa noastră. Asta e toată lunga poveste. Și de aceea fusese atât de sincer bucuroasă că venisem eu. De asta fusese atât de însuflețită. De altfel, nefericită de toate complicațiile care, sigur, foarte sigur, s-au terminat și din care, sigur, foarte, foarte sigur, cum asigura aproape pătimaș, nu avea să se mai ivească ceva neplăcut. Orgoliul meu, de altfel, a rămas nesatisfăcut. Voisem, fără să fi priceput întru totul importanța acestui gest, dar trăiam oricum total misiunea care îmi fusese încredințată, să ard scrisorile și să le împrăști cenușa peste belvedere. Despre sine a vorbit doar puțin, că stă tot timpul acasă, tipul ei o dovedește. Nu vorbește cu nimeni, drumurile pe care le face sunt odată în vreo librărie, ca să controleze ceva, odată să expedieze vreo scrisoare. Adminteri a vorbit numai despre tine, sau eu eram cel care vorbea despre tine, acum retrospectiv e greu de făcut deosebirea. Când am menționat cât de mult te-ai bucurat odată, când ai crezut că întrevezi într-o scrisoare de la Berlin posibilitatea ca Iarmila să te viziteze, a spus că aproape nu mai înțelege cum ar fi posibilă o asemenea bucurie și nici de cum că i-ar face cuiva vreo bucurie. Sună foarte simplu și credibil. Am spus că vremurile de altă dată nu se lasă pur și simplu șterse și că există mereu posibilități care ar putea învia. Ea a spus da, dacă s-ar trăi la oaltă, poate că s-ar putea întâmpla și că și ea s-a bucurat mult în ultima vreme gândindu-se la tine și că i s-ar fi părut de la sine înțeles necesar ca să fi fost tu aici și arăta de mai multe ori în fața ei la pământ și mai ales cât de vii îi erau mâinile aici, aici. Într-o anumită privință m-a făcut să mă gândesc la Stașa. Amândouă sunt, când vorbesc despre tine, în infern și vorbesc obosite despre tine, care ești vie. Dar infernul Iarmile este oricum cu totul altfel. Acolo spectatorul e cel ce suferă mai mult. Aici Iarmila. Mi se pare că are nevoie să fie cruțată. Ajunși în fața casei ei, ne-am despărțit repede. Înainte mă mai iritase puțin cu o povestire amănunțită despre o anumită fotografie deosebit de frumoasă a ta pe care voia să mi-o arate. În cele din urmă s-a dovedit că fotografia de dinaintea călătoriei la Berlin o avusese în mână când arsese toate hârtiile și scrisorile și că o căutase din nou chiar azi după amiază, dar în zadar. Pe urmă, ți-am trimis o telegramă exagerând că misiunea a fost îndeplinită. Dar aș fi putut face mai mult? Și ești mulțumită de mine? N-are rost să te rog dacă primești scrisoarea abia peste 2 săptămâni, dar poate e doar un mic adaos la absurditatea rugăminții în sine. Nu te lăsa. Dacă ți este în vreun fel cu putință pe lumea asta nestatornică, unde o ființă tocmai a plecat în călătorie, dacă a plecat într-adevăr și nu mai are alegere, nu te lăsa înspăimântată de mine, chiar dacă vreodată sau de 1000 de ori sau tocmai acum sau poate mereu te dezamăgesc. De altminteri, nu e o rugăminte și nici nu se îndreaptă deloc spre tine. Nu știu încotro se îndreaptă. Este doar respirația împovărată a pieptului acesta al meu împovărat. Scrisoarea ta de luni dimineața, începând din acea luni dimineața, sau mai bine zis începând de luni de la amiază, pe când efectul binefăcător al călătoriei,
făcând abstracție de toate. Chiar și un drum ca acesta este o ușurare, o distracție, un mod de a te lăsa înșpăcat de guler și de a te lăsa scuturat cu toată puterea? A și început să se risipească. Încă de atunci îți cânt fără întrerupere un singur cântec. Este neîncetat altul și mereu același, bogat, asemenea unui somn fără vise, plicticos și obositor, încât eu însumi adorm uneori ascultându-l. Fii bucuroasă că nu trebuie să-l asculți, fii bucuroasă că ești protejată atâta vreme de scrisorile mele. Ah, priceperea oamenilor! Ce să am eu împotrivă că tu cureți într-adevăr frumos cizmele acelea, dar curăță-le frumos, pune-le apoi într-un colț și spuneți că treaba a fost terminată. Doar dacă în minte le cureți ziua întreagă, mă chinuie uneori și nici nu face cizmele mai curate. Semnează al tău.